chiar dacă și ei se antrenează aici la Buftea și l-am și văzut și pe Buvența pe aici și am și vorbit cu Șumudică, eu dau dreptate clubului și lui Șumudică la ceea ce au declarat în ultimul timp, în sensul că a fost exclus din lot după comportamentul lui neadecvat, nu? Rămânând acolo și refuzând să vină cu echipa înapoi la București. E un comportament inadmisibil pentru un jucător profesionist care se respectă și care câștigă o grămadă de bani la Rapid. Deci, din punctul tău de vedere, e o decizie corectă că Rapidul vrea să se despartă de el? O decizie corectă că au fost luate măsuri împotriva comportamentului care a făcut, că vrea să despartă sau nu, asta nu o știu, dar probabil dacă a ajuns la această decizie e și din cauza faptului sau din cauza lui Buvența, în primul rând, pentru că probabil comportamentul lui nu dă garanții celor de la Rapid.